Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit din nou la etalare în zațul de cafea. Pentru cei care doriți etalări în tarot, le găsiți, bineînțeles, pe canalul de YouTube Salem Taroco, iar pentru cei care doriți o etalare privată, găsiți detaliile în descrierea videoclipului, detaliile adică numărul de telefon unde mă puteți contacta. Bun, restul detaliilor le vom discuta la telefon. Și să începem etalarea noastră. Aici văd foarte clar că persoana voastră este o persoană destul de toxică pentru voi. O persoană care vă critică foarte mult, o persoană care vă jignește, umilește, o persoană care consideră că totul îi se cuvine. Este, pot să spun, o persoană destul de narcisist sau narcisistă. Această persoană poate să fie născut într-o dată de 1, 10, 2, 20, 21 sau 12. Dar, bineînțeles că poate fi și o altă zi. Avem aici inițialele C, inițialele R, N, K, dar bineînțeles că avem și alte inițiale. Ideea este că peste 3 puncte, ceea ce în unele situații înseamnă 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni, nu durează până la 3 ani, pentru că această schimbare vine foarte, foarte repede în viața voastră. Această persoană se va îndepărta de voi sau voi vă veți îndepărta de această persoană, pentru că vă dați seama că ceea ce se întâmplă în viața voastră nu este tocmai benefic pentru voi și că această persoană nu este persoana potrivită pentru voi. Și de multe ori aveți gândul mai bine singur sau singură decât cu o astfel de persoană. Bineînțeles că veți cere și ajutorul prietenilor, poate familiei și așa mai departe pentru a putea ieși din această relație toxică, pentru că nu cred că ieșirea este ușoară. Cred că ați mai avut tentative de a ieși din această situație, dar de fiecare dată v-ați întors. Dacă întrebarea voastră ar fi dacă veți întâlni o altă persoană, da, veți întâlni o altă persoană, iar această persoană nouă, unii dintre voi deja ați cunoscut-o, alții urmează să o cunoașteți foarte, foarte curând. Este o persoană benefică pentru voi și este o persoană care vă ajută să vă puteți îndepărta cu fiecare zi ce trece de această persoană. Această persoană despre care am vorbit, lăsăm acum această persoană nouă deoparte și vorbim doar despre persoana la care v-ați gândit în momentul în care ați ales această etalare. Îndepărtarea de această persoană nu este una întâmplătoare, este una forțată, este una de la divinitate, este una de la univers, este ca și cum o karmă, în sensul că această persoană a avut posibilitatea, datorită vouă, să-și îndrepte anumite greșeli, anumite situații care i s-au întâmplat în trecut. Însă n-a știut să profite de acest lucru, iar acum universul vine și spune, da, n-ai vrut, ok, nu e niciun fel de problemă, lasă tu lucrurile așa și du-te pe drumul tău. Drumul său, bineînțeles că nu va fi unul ușor, chiar dacă pare să fie așa, chiar dacă vrea să arate că și-a găsit liniștea, că și-a găsit fericirea și așa mai departe, lucrurile nu stau așa. De ce? Pentru că își găsește sau și-a găsit deja o persoană pe măsura sa. Adică o persoană la fel ca el sau ca ea sau chiar mai rău. Și cumva de această dată tot ceea ce a făcut această persoană îi se întoarce și îi face această persoană. Bineînțeles că nu se simte bine sau nu se va simți bine, însă nici nu poate schimba situația, pentru că aici mi este foarte clar că voi la această persoană nu vreți să vă mai întoarceți. Da, mai aveți, cum să zic, nostalgia, pot să spun,
și din când în când parcă totuși vă mai doriți să aflați anumite lucruri despre această persoană din trecut, despre această persoană toxică, dar să aflați așa, în sensul, oare e bine, oare nu, cam ceva dar atât, nimic mai mult. Pentru că vă văd destul de fericite alături de această persoană nouă care apare în viața voastră și care este persoana potrivită pentru voi. Este persoana care știe să vă ofere stabilitate, să vă ofere siguranță. Avem aici inițialele DRT. Și această persoană nouă știe cum să facă și cum să gestioneze lucrurile în momentul în care această persoană din trecut mai reapare din când în când, măcar cu un mesaj. Această persoană nouă este genul de persoană echilibrată, este genul de persoană care a trecut prin foarte multe greutăți și greutăți asemănătoare cu ale voastre. Și atunci, bineînțeles că atât voi cât și cealaltă persoană știți cum să gestionați lucrurile pe mai departe, știți cum să vă sprijiniți unul pe celălalt, chiar dacă această persoană este mai tânără decât voi, această persoană nouă mie mi se pare a fi un pic mai tânăr decât voi sau poate un pic mai imatur decât voi, chiar dacă are aceeași vârstă, sau poate să fie un pic de vârstă mai mare, dar nu știu, poate înfățișarea lui mi se pare mai tinerească. Poate îi place să se îmbrace mai tineresc, poate, nu știu, are așa un aer mai tineresc oricum, dar ideea este că în multe lucruri este o persoană destul de matură și își asumă destul de multe responsabilități. E clar că alături de această persoană voi începeți un drum nou, începeți o viață nouă, dar încă mai aveți tendința de reîntoarcere în trecut, mai aveți gândirea, e adevărat, există amintire, există nostalgie, există multe lucruri care poate vă aduc aminte de trecut, da, și parcă cumva ceva încă vă mai atrage acolo, dar este bine că puteți să ieșiți foarte repede din starea respectivă și să priviți spre viitor. De ce spun acest lucru? Pentru că în momentul în care aveți acele amintiri, aveți acele lucruri din trecut, cumva aveți și un comportament sau poate că vorbiți cu cineva din trecut și vorbiți despre relația cu această persoană toxică, dar cumva o transpuneți pe această persoană nouă și cumva această persoană simte lucrul ăsta și nu înțelege ce se întâmplă, de ce se întâmplă acest lucru, pentru că această persoană v-a înțeles foarte bine, nu înțelege de ce aveți această schimbare de comportament în momentul în care vorbiți cu o altă persoană despre trecutul vostru. Deci aici ar fi bine să vă controlați un pic temperamentul, să vă controlați un pic vorbirea, gândirea după ce se vorbește despre trecut, pentru că să știți că vă afectează noua relație și n-ar fi ok, n-ar fi corect nici față de voi, dar nici față de dar mai ales față de această persoană nouă care apare în viața voastră și care vă sprijină din toate punctele de vedere, pentru că este genul de persoană, așa cum am spus, care își asumă responsabilități, este genul de persoană care vă iubește sincer și necondiționat și ar fi păcat voi să fiți altfel. Aici să știți că o mare însemnătate are pentru voi cifra 57, pentru unii poate să fie vorba de vârstă, pentru alții poate să fie vorba de un alt număr, nu neapărat vârstă. Ideea este că la această cifră, în momentul în care o vedeți, în momentul în care vă inspiră ceva, să știți că aveți și niște vești din partea unei persoane din zodie Berbec sau Fecioară sau poate chiar Capricorn. Veștile sunt vești bune, nu se pune problema, însă cumva vă schimbă
sistemul vă schimbă puțin gândirea, vă schimbă puțin perspectiva. Cumva aceste vești vă scot din starea voastră de educație, de comportament. Adică dacă până acum voi ați spus, eu nu aș fi făcut niciodată așa ceva, eu nu aș face așa ceva, sau indiferent despre ce este vorba, se întâmplă că chiar veți face și veți accepta lucrul respectiv. Da? Aici nu pot să zic că este o karmă doar a acestei persoane toxice, ci este o karmă și a voastră. Și cumva tot ceea ce poate pe alții i-ați judecat și le-ați spus, eu nu voi face așa, eu nu voi face invers, exact lucrul acela se va întâmpla. De asta este bine să încercați să aveți o gândire liberă și niciodată să vă puneți anumite limite, pentru că nu se știe niciodată în viață ce se poate întâmpla și tot ceea ce ați spus că voi nu veți face, nu se va întâmpla în cazul vostru, exact aia se va întâmpla. Da? Deci mare grijă din punctul ăsta de vedere, lăsați limitele pentru cei care nu văd altă posibilitate decât să se îngrădească în gândire.